Da, în primul rând mulțumim Multe pentru invitație. Multe întrebări, dar cam toate se concentrează în jurul aceluiași subiect. Într-adevăr, noi am anunțat pentru anul 2013 o concentrare pe segmentul non-auto, ceea ce evident include și asigurările de viață, creșterea asigurărilor de viață în portofoliul nostru. Făcând referire la ceea ce spuneați puțin mai devreme, într-adevăr, în România, probabil la începutul anilor 90, toți cei care aveau asigurări de viață le aveau la Asirom, venind dintr-un istoric al acestei companii. Ce vreau eu să spun este însă că este foarte bine. În momentul de față avem multe companii care subscriu asigurări de viață, pentru că în felul acesta în România avem o diversitate de produse, de servicii, mai multe culturi organizaționale către care se pot îndrepta potențialii clienți. Am auzit eu de undeva așa, când am rezultatele pe 2012, am auzit, se vorbește în piață că Asirom ar fi avut niște rezultate foarte bune pe life în anul care a trecut. De unde provin ele? Da, într-adevăr, o să încheiem anul cu creștere față de anul 2011. Nu o creștere spectaculoasă. În orice caz, pe noi ne bucură faptul că am înregistrat această creștere. Ea se situează undeva la nivelul pieței, ceea ce înseamnă că am reușit să stabilizăm portofoliul și deja vedem și intrări de clienți noi în portofoliul societății noastre. Creșterea se bazează pe lansarea unor produse noi, moderne. Am muncit practic tot anul trecut la înnoirea portofoliului de produse și sperăm noi că rezultatele se vor vedea inclusiv în cursul anului 2013. Despre piață ce s-ar putea spune? Crește, scade? Piață n-aș putea să spun mai multe decât am spus și la secțiunea de asigurări generale și aici sunt de acord cu colega mea Florina, făcând parte din același grup. Avem un optimism ponderat în ceea ce privește creșterea pieței, pentru că asigurările de viață, cu toții știm, se bazează atât pe creșterea economică la nivel național, pe creșterea produsului intern brut, cât și pe nivelul de trai al populației. Și cât nivel de trai avem? Da. La cifrele oficiale care au fost date publicității privind construcția bugetului, este clar că nu putem estima o creștere foarte mare nici a asigurărilor de viață. Revin la ceea ce spunea Florina puțin mai devreme, la faptul că asigurările de viață se bazează foarte mult și pe creșterea din industria bancară. Din păcate, industria bancară nu dă semne că ar avea perspective foarte optimiste pentru anul 2013. Preferă să împrumute statul decât să facă alte... Bine, asta este eterna dezbatere din economia românească și din piețele financiare din România. Este mult mai simplu să împrumuți statul și, fiind riscul suveran implicat aici, risc zero, e cert că dacă ești banchier te duci. De ce n-ar face acolo. Băncile chestia asta? Absolut. Deci nu ne putem baza foarte mult pe creșterea din zona bancară pentru a crește și asigurările de viață. Probabil că asigurările tradiționale își vor păstra locul. Noi, ca și compania Asirom, suntem îndreptați mai mult către segmentul tradițional și ne străduim ca în anul 2013 să reușim, pe de o parte, să ne fidelizăm clienții prin calitatea serviciilor și, în al doilea rând, să reușim să atragem către asigurările tradiționale cât mai mulți clienți din România.